Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune nu doar cu tentă materială și trupească, cât și cu una sufletească și spirituală, pentru că vrem să scoatem mai mult din noi încât să funcționeze la o capacitate enormă, uluitoare, halucinantă, cum Gabriela Braniște spune, trupul și viața noastră întru folosul și pentru folosul gloriei eterne. Ei bine, în această seară vrem să aducem la suprafață pentru voi ceea ce așa multă lume vorbește pe la biserică, pe la templu, pe la catedrală, prin alte locuri sacre și își dau cu părerea despre ceea ce au observat ei că se întâmplă în ființa noastră, încât suntem și noi pe aici îndărădnici, unii și alții mai speciali, ca și voi de altfel, care își doresc să se întrebe pe ei înșiși, să-și pună ideile acestea eterne pe care noi le aducem la suprafață pentru voi despre ființa umană, și în corp și în suflet, cu toate îmbunătățirile și performanța lor, împreună cu Gabriela Braniște, care cunoaștem faptul că într-una își dedică viața spre cercetarea de natură pe care ne-o revelează și nouă și ne aduce aur curat din ceea ce trăiește ea în munții Apuseni. Și pentru voi avem un subiect pe care le propunem cu întrebări pe care o să le luăm din chat și unde aveți nelămuriri despre ce spune lumea dogmatică, religioasă, spirituală, prin diverse căi și surse, să dezbatem împreună acest subiect, pentru că îl construim împreună, nu doar noi doi în această seară, eu și cu Gabriela. Așadar avem nevoie de suportul vostru, pentru că vedeți foarte clar unde sunt mulți, puterea crește și vrem să ne unim forțele într-un folosul acestei fuziuni pe care noi o căutăm, ca să aderăm cu toții la o specie superioară. Așadar, Gabriela Braniște, îți mulțumim din nou pentru această minunată seară pe care tu tot timpul ne oferi cu foarte multă blândețe, direcție și adevăr cercetat de tine, și să știi că o să fii în această seară provocată la întrebări foarte speciale. Bună seara! Este o bucurie pentru mine să pot juca o partidă de șah live. Este o bucurie, dar în același timp mă determină să mă întristez. În timp ce mă bucur, mă și întristez pentru cei care vor pierde. Dar sunt dispusă să ofer tot ceea ce am acumulat, pentru că vom descoperi în această seară care este în esență sensul cuvântului prin gândire și oferind din această informație să reușesc să întregesc un cerc care s-a rupt de mult pentru poporul român, această horă în care ar trebui să jucăm viața, dar am uitat acești pași de dans. De aceea am ales dintre cele trei subiecte pe care le-ai propus, tocmai acest subiect, care în esență nu este domeniul meu de cercetare, dar care am gândit că va oferi o viziune diferită de ceea ce se abordează în spațiul carpato-danubiano-pontic, în mass media în mod special, o spiritualitate falsă, care în esență nu face altceva decât să conducă românul în confuzie. Ai dezgropat foarte multe lucruri din această țară și ai găsit sensul și cuvintelor și fizicului românului. Și vreau să mergem mai departe în aceste dezgropări ale tale, pentru că ai văzut că țara noastră este una puternică pe această planetă, care are o istorie imensă și foarte mult încă îngropată, nu se vorbește în mediul educațional, instituțional, absolut aproape deloc,
Copiii la școală învață foarte multe minciuni care nu mai sunt de mult pe placul adolescenților de astăzi și din ce în ce mai mulți tineri și adulți caută să știe ce este în spatele acestei cortini, de ce educația nu este cea adevărată sau cea propusă pentru fuziunea într Dumnezeu și este una care îi face pe oameni doar să fie serviabili societății, dar nu lor înșiși. Ei învață la școală educația pentru diverse meserii sau să fie integrați în societate și nu învață sensul vieții pe pământ. Unde mai e cazul să mai caute acești tineri și acești oameni care își doresc să se descopere pe ei înșiși. Este și cazul tău, observ, pentru că altfel ai fi construit cu totul diferit titlul acestei emisiuni. De altfel, implementarea și manipularea, vorbim despre tine, pentru că tu ești cel care ai creat titlul acestei emisiuni, se observă cu ușurință din modul în care ai construit fraza. Materia și sufletul, ca două elemente distincte, fuziune pentru Dumnezeu. În esență, tu din acest program comunici subtil, într-un mod absolut inconștient, așa cum oamenii o fac în genere, că materia și sufletul sunt două elemente care nu trăiesc împreună. Sunt două elemente distincte. Iar această desfacere, această rupere a geometriei, această rupere în locii noștri cerebrali, ne-a condus aici, către această filozofie, din momentul în care cineva, cândva, undeva, a realizat această rupere și a creat dintr-un concept întreg două elemente distincte, din momentul acela s-a născut filozofia și ideologia. Fapt pentru care noi suntem astăzi la această discuție care, în esență, nu ne va aporta nimic. Pentru că noi suntem astăzi filozofi tocmai datorită faptului că suntem implementați. Nu pentru că am purta, în esență, o discuție și am crea o idee. Nu pentru că suntem cu adevărat creatori, ci pentru că noi încercăm să despicăm firul în patru, deși altădată cineva a despicat firul în două, materie și suflet. Îți voi demonstra prin limbaj draco-getodac că atât materia cât și sufletul le conține pe amândouă. Materia conține sufletul și sufletul conține materia. Ele nu sunt două elemente distincte, însă au fost create odată cu inridiotia, adică înălțarea prin biserică, și odată cu experiența concret senzorială transformată în experiență concret legică. Cineva cândva, undeva, a reprezentat o autoritate și, de exemplu, autoritatea respectivă a comunicat societății că obiectul X se numește topor și a rămas topor până în zilele noastre. Nimeni nu și-a adresat vreo întrebare, nimeni nu a realizat o cercetare și nimeni nu a dorit să descopere dacă există, într-adevăr, legătură între concept în sine, imaginea lui acustică și materia topor. Noi suntem implementați, suntem educați, suntem direcționați de o asemenea manieră încât toate aceste concepte, la un anumit moment, se confundă cu noi. Avem senzația, și este doar o simplă senzație, că noi știm ce înseamnă materie, că noi știm ce înseamnă suflet și că el, într-adevăr, funcționează pentru Dumnezeu. Fapt pentru care mi-am permis să decriptez acest titlu, cu care tu, evident, ai vrut să conturezi, să subliniezi și să direcționezi
către o idee de cercetare, către un subiect de discuție. Dar consider că pornind împreună în această cercetare, cu adevărat, acest timp, o oră și jumătate, nu îl vom irosi. Fapt pentru care mi-am permis să descoper 4 elemente: materia, sufletul, Dumnezeu și dumirirea. Pentru că, în esență, noi vorbim despre materie, suflet și Dumnezeu, însă trebuie să ne dumirim asupra acestor concepte înainte de a le discuta, de a le analiza. Pentru că noi avem doar senzația că înțelegem, avem doar senzația că știm ce reprezintă conceptele respective. Însă este doar un implant. În primul rând, poporul român este un neam de dumirire. Deci, ceea ce eu înțeleg din acest titlu, pentru că eu sunt un român și mă dumiresc, de aceea se numește Dumnezeu, pentru că mă dumiresc. Deci, pornind de la premiza, se pare, da, această întâlnire și această discuție pornește de la premiza că materia și sufletul sunt două structuri distincte și sunt separate. Ele fuzionează pentru Dumnezeu, în esență materia și sufletul, da, sunt două elemente distincte și ele converg și vor fi împreună doar în Dumnezeu. Însă Dumnezeu, pentru mine, ca român, trăitor în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, înseamnă Dumnealui Zeul. Iar Dumnealui Zeul înseamnă vecinul tău, de palier. Pentru poporul român, numele Dumnezeu, care este în esență numele celui nenumit, înseamnă Dumnealui Zeul, adică vecinul tău, fratele tău, părintele tău, bunicul tău. În esență, să înțeleg că materia și sufletul se unesc în Dumnealui Zeul, adică în aproapele meu. Dacă privești în cuvântul materie, vei observa că, în esență, materia este o mamă cu ie. Mater-ie. Ia este sufletul. Pentru că fiecare cuvânt este construit de o asemenea manieră încât să îți redea ție atât conceptul, cât și întreaga istorie concret senzorială sau întreaga experiență concret senzorială care a condus la crearea conceptului și cuvântului respectiv. Deci materia este mama cu ie care încununează truda, întreaga muncă preoțească a punerii cuvântului înaintea credinței de la corpul tăra. De aceea ai materia, acest ter, care este tăra, da? Este terestru. Deci toată truda preoțească a punerii cuvântului înaintea creației de la corpul tăra terestru, cu forța învlăguitoare, care este maul, adică maul, mater, da? Miezul pământului în tera, dobândită de la, pentru că tera este dobândită de la etera, adică de la eter, după ce un strat zemislitor de părinte ceresc, pe care tu îl numești Dumnezeu, a schimbat numele de corp al plămadei cu adânc atlasic, adică ceea ce s-a obținut de la corpul ceresc Tla, care fuse Atlantida, este Tăra, adică ceea ce fuse Tracia. Deci ceea ce s-a modificat, da, din acest corp plămadic atlasic Tla, este trupul de urmaș, plămadă, materia. Categoric, că din momentul în care conștientizăm că tot ceea ce s-a obținut ca materie este din Tla, din corpul ceresc Tla, cu siguranță de acolo este și suflet. Deci materia în esență conține sufletul. Acum, ne uităm la cuvântul suflet. Aici este mult mai simplu. Vedem acest let, care este un lot, care este un lat, care este un lit,
care este un lut, prin comparatism de formă senzorială, pentru că doar astfel s-au creat cuvintele. Iar tot ceea ce reprezintă dumirirea și capacitatea extrasenzorială, codurile neurolingvistice ale rominului, nu reprezintă altceva decât vocalele de dumirire, aceste vocale care construiesc în esență opera getia și care este dumirirea într Dumnezeu. Românul este construit prin esența sa să se dumirească asupra a ceea ce reprezintă conceptul de Dumnezeu. Deci, în esență, materia și sufletul sunt două concepte care vorbesc aceeași limbă. Materia conține sufletul pentru că este constituită astfel și sufletul, în esență, nu există în absența materiei. De aceea, Dumnezeu se află atât în materie cât și în suflet. Noi trebuie doar să ne dumirim asupra acestui concept. Scuză-mă, te rog. Până la 1900, în România, marii academicieni, printre care și Bogdan Petricei cu HD-ul, rosteau pe Dumnedeu, că era Domnul Dumnezeu, Deo, Dio. Domnul Dumnezeu era folosit ca esență primordială spre rugăciune și fiecare individ care cunoștea cât de cât un soi de latină nu se cobora la nivel de zeu, ci la nivel de Domnul Dumnezeu. Și ulterior, când în limba română s-au modificat după creangă încoace, s-au modificat foarte multe cuvinte, cum tu afirmi în multe din mărturiile tale, Deu sau Dio s-a schimbat, s-a înlăturat latina din toate școlile și s-a trecut la o înființare puțin inferioară. Nu mai era Domnul Dumnezeu, era Dumnealui sau Domnul Zeu, care nu mai e cel absolut, ci este cel neabsolut. În toate mărturiile care sunt astăzi cu îndumnezeirea ființei umane, evident că am putea să luăm din fiecare tradiție câte ceva, însă tu, pentru că ai dezgropat din tainele României și în continuare din ce în ce mai mult văd că aduci la suprafață, permite-mi, te rog, să te întreb de ce această dogmă pe care noi avem în România ne tot propune că în creștinism omul e păcătos, omul e sărac, Dumnezeu are totuși, Dumnezeu e bogat și El dă și noi nu avem. Omul este sărăcit prin religie. Omul este sărac, omul este bogat, omul este sărăcit prin religie. Mă refer la religie ca dogmă, nu mă refer la credință. Sunt două concepte, într-adevăr, diferite. Religia reprezintă o dogmă care altădată a fost o dotă și care s-a ascuns prin sacerdotes. Sacerdotes, sacer înseamnă ascundere, tăinuire. Sau, cum denumim noi astăzi spiritualicesc, sacru. Însă sacru înseamnă ascuns, ocultat. Iar dota, sacerdotes, este în esență datul nostru. Pentru că tot ce s-a păstrat ca dotă pentru poporul român este această Tida, adică Atlantida. Și aceasta este dota. Această tină din care este construit românul, adică romin, minereu. Noi am fost sărăciți de dota noastră și în mod special de dota noastră cerebrală. Am și eu o întrebare pentru tine, nu înainte însă de a aduce o completare. Este foarte important să înțelegem că noi am fost sărăciți prin dogmă, însă am fost îmbogățiți prin credință. Iar credința reprezintă conservarea răzorului de încreiere. Țăranul are ogorul. În momentul în care țăranul are ogorul, el nu are nicio grijă.
Toate grijile lui sunt în mâna lui Dumnezeu, în mâna naturii. În momentul în care țăranul aruncă sămânța în tină, el nu se gândește, el nu inițiază, el nu intuiește, el nu creează realitatea. El pur și simplu nu rostește uh, vreo sintagmă, da, copiată de la cine știe ce uh, India, care și-a pierdut Gindia, vom vorbi și despre lucrul acesta, dar și-a păstrat cursul în Gange, unde, bineînțeles, se adapă, dar își și îngroapă morții. Deci este clar că acolo este capătul, este finalul. Am mai rămas doar noi, purtători de dotă, și noi capabili de conservarea răzorului de încreiere. Adică arăm ogorul. Dar ce Și în înseamnă? momentul în care eu ar ogorul și arunc sămânța, o fac într-un mod inconștient. Acel mod inconștient de a arunca sămânța, de a mă trezi, fără să gândesc dacă soarele, eu nu creez realitatea că trebuie să răsară și soarele, nu. Acel ceva inconștient pe care omul îl deține, el aruncă sămânța și știe că natura, că Dumnezeu va realiza. Și acea creație se va face. Acea inconștiență a țăranului nu poate fi redată de nicio religie. Nu există nicio dogmă și nicio învățătură care să redea puritatea și acuratețea, credința, inconștientul cu care țăranul aruncă sămânța în ogor. Nu există dogmă în lume. Dar am fost sărăciți prin dogmă. Evident, am fost îndepărtați de ogor și odată cu îndepărtarea de ogor am fost îndepărtați de răzorul de încreiere. Pentru că omul în viața lui învață să creadă așa cum crește și încolțește sămânța. Completez și imediat îți adresez întrebarea. N-am uitat. Vorbeam despre faptul că poporul român nu este sărac, dar a fost sărăcit. Ei, trebuie să știi că alungarea în eter dă numele ascuns al telurului. Pentru că întreaga energie telurică s-a dovedit prin intuiție a fi o componentă a oamenilor de la ler împărat. Ori telurul este un metal, ca și săcărâmbitul, de exemplu, un metal care se găsește în Carpatul românesc, adică în patul carpilor, da? De altfel, metale unice în lume. Ori cumva avem nevoie de această bogăție și noi suntem bogați în pământuri, pentru că tot ce se încrează din pământ și cu acest pământ ne hrănim. Ori acest melegar, care este spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, va fi împărțit în curând, da? Pentru că vor veni hienele și sunt deja pe teritoriul nostru. Mulți români s-au transformat în hiene și toată această bogăție extraordinară, unică în lume, mă refer la minereu, metale, care există în tabelul lui Zalmoxis, de care efectiv lumea nu a auzit, descoperită de profesorul Grigore Albu Gral. Eu nu am făcut cercetarea. Eu sunt student la știința despre suflet și trup de la Tracoge-Todaci. Faptul că eu reușesc să comunic ca vis în vis cu profesorul și să tălmăcesc din cunoașterea lui este darul meu. Însă, tabelul lui Zalmoxis comportă 383 de elemente, 916 câte conțin tabelul lui Mendeleev. Noi suntem încă purtători ai unei cunoaștere zalmoxiene din Cogaion extraordinare și, în plus, suntem ultimele rămășițe ale geneticii Atlante. Noi nu suntem dracogetodaci. Dacă suntem dracogetodaci, înseamnă că istoria pentru noi începe de la anul 100
5:106. Când un individ, așa cum am învățat cu toții din cărțile de istorie, unde materia și sufletul erau și ele separate, nu? Un individ, la un moment dat, da, armata romană se îndrepta să cucerească Dacia pe meleagurile noastre și la un moment dat un soldat îl atenționează pe celălalt, torna, torna, fratre. Mă rog, îi căzuse sacul de campanie și iată, astfel s-a născut limba română. O aberație. Te rog, te las pe tine să-mi adresezi întrebarea și apoi revin eu. Avem această dorință constantă în fiecare dintre noi să refacem structura trupească ca să se regrupeze și posibilitatea sufletească. Și toți ne dorim mai multă sănătate, mai multă energie, mai multă memorie, mai multă înțelegere, mai multă cunoaștere. Tot timpul există un dor de ceva, o licărire că vrem să ne înflăcărăm pe noi înșine spre această îndumnezeire. Și vreau să te provoc la acest lucru, pentru că recuperarea sănătății fizice, cu toți observăm că după aia parcă avem timp și de treburile spirituale. Care ar putea să fie pentru om mecanismul de recuperare a structurii fizice pe care tu îl poți relata acum, ca să se refacă în el puterea spirituală, să fie demn, să se gândească, să muncească, să trudească, să caute, să fie curios, să aibă toată energia disponibilă pentru lucrurile sfinte. Ai vorbit despre Dio, despre Dio, ca fiind o sintagmă reprezentând Dumnezeul. Și acum revin cu întrebarea mea și te rog să-mi spui ce maladie poartă numele lui Dumnezeu. Mais c'est très facile, c'est diabète. Dia e prin. Nu, Dia este zeiță și Dio, pentru că trebuie să ne cunoaștem vocalele și consoanele. Dia este zeiță, dialectică, adică zeița pe lectică, explică profesorul Grigore Albugral. Și Dio, da, Dionis, este bărbat, este mascul. Dionisos, da? Așa era și Regele Diotema. Agatârș. Da, adică și unele femei erau cu Dio. Era Diotema din Mantineia, care l-a învățat pe Socrate. Ea era zeiță, dar cu Dio. Nu intru Bine. în polemici de genul ochelarul, care și-a pierdut ochelarul. Nu, acestea sunt de la Strabon și noi nu suntem de acolo. Acestea sunt de la Herodot și noi nu suntem de acolo. Acestea sunt de la Descartes și el a fost de mult descărțit, adică scos din cărți. Nu. Să revenim cu fața, cu chipul nostru, care cu siguranță se scrie cu capa, pentru că el nu poate fi decât însuflețit. Deci ne-au fost furate vocale, consoane și astfel poporul român a fost furat de puterea lui, prin limbaj, prin logocid. Deci diabetul, da? Diabetul este, în esență, o maladie care a cuprins în mod special poporul român, pentru că despre el este vorba, despre noi este vorba. Diabetul este o maladie, toți suntem diabetici, în esență suntem lipsiți de pancreas. Pancreas este creierul suprem care îți oferă ție posibilitatea să proliferezi substanță gând. Pancreasul este creierul suprem care se află în conexiune cu marele cerebral și cu trecutul. Pancreasul tău conține constanta timp de la Pangea. Iar Pangea, considerată evident
ținutul neroditor, care era înainte de Gea, Pangea, este în esență ceea ce noi astăzi denumim Antarctica, care nu reprezintă altceva decât apele înghețate în care se păstrează toată informația facerii lumii, cu tot ceea ce reprezintă embrioanele, plămadă și, bineînțeles, viu. Deci pancreasul a fost în esență, sau nefuncționarea pancreasului, a fost în esență căderea noastră și, evident, din câte observ, capacitățile cerebrale ale poporului român sunt din ce în ce mai micșorate, pentru că odată omul se confruntă cu o maladie, doi, el nu se hrănește decât cu glucoză din momentul în care are câteva luni, foarte multă glucoză, foarte mult zahăr în acest lapte praf cu care sunt hrăniți copiii și mai departe el este îndemnat să consume o dietă vegană. Sunt medici de renume ajunși la 70 de ani în România, care, deși recunosc că vitamina B12 este esență pentru ființa umană și că ființa umană, o ființă proteică, nu poate trăi în afara acestei vitamine B12, cu toate acestea, medicul îndeamnă omul să consume fructe, legume și cereale și să aporte această vitamină sub formă de supliment de sinteză din comerț. Cumva, deci nu mai există creier și nu numai că nu există creier, nu există Dumnezeu în omul respectiv. Aici este chestiunea. Și el are suflet și e constituit din materie. Și ar putea să spui că medicul respectiv sau omul respectiv, nutriționistul, gurul respectiv, da, care este constituit din materie și suflet, nu? Fuzionează pentru Dumnezeu și în el ar trebui să fie acolo, așa cum spui tu în titlul acestei emisiuni, că materia și spiritul fuzionează pentru Dumnezeu. Dar nu e. Oare cumva e mult mai mult de atât. Mai trebuie un element. Acest element este dumirirea și noi ne dumirim acum că am fost direcționați, manipulați prin dogme medicale în care e adevărat. Am și crezut. Am crezut în aceste dogme medicale. Medicina a fost constituită după tiparul credinței religioase. După tiparul a ceea ce reprezintă religia, dogma. În consecință, toate aceste teoreme medicale, toate aceste leme medicale s-au transformat în dogme medicale, dar nu au absolut nicio legătură cu adevărul și cu modul în care este constituit și funcționează organismul uman. Pentru ca omul de astăzi să-și recapete capacitățile cerebrale, nu vorbesc de cele extrasenzoriale, capacitățile cerebrale, pentru a fi capabil să gândească și pentru a fi capabil de inteligență volitivă, are nevoie imperioasă să modifice modul său de viață, să recapete mediul și, din nou, să redevină ce a fost dintotdeauna, adică overul din Carpați, Marele Over. Să revină la tradiție, pentru că această tradiție, da, pentru că Marele Over, Rama, Atlantul, abioii de la Abel care se găseau în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, da, pentru că noi eram aici acum 12.000 de ani în acest spațiu, eram crescători de animale, eram agricultori, de fapt eram un neam, da, care se numea Artilo. Cred că este pentru prima dată când cineva pronunță în România, în spațiul mass media, un astfel de cuvânt. Eram aici, în acest spațiu, încă de pe vremea Atlanților, când Atlantida și Aarul, da, când
în jurul stâncii Gibraltar s-a construit aarul, de la soare te puteai uita de la Aarba, când zeii Deoti, Joacanul, erau în plină expansiune și doreau să ia în stăpânire cerul, au și reușit prin Sarasvati, Brahma sanscrită, exact în acele momente, da, când s-au realizat tablele a ceea ce reprezintă doctrina dinastiilor totalitare, exact în acele momente noi eram aici, în acest melegar, alimăniți în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, abioi de la Abel, crescător de animale, și totemul primordial era berbecul, care, de fapt și de drept, lăsând la o parte tot ceea ce reprezintă cosmogoniile, antropologiile și mitografiile, nu reprezintă altceva decât modul în care noi am evoluat, adică am fost structuri proteice și vom rămâne până lumea va fi. Bineînțeles că vom fi modificați, am fost pregătiți, odată cu era industrială, să consumăm uleiuri utilizate pentru mașini, cum este uleiul de măsline, uleiurile obținute din Palmier. plante. Te rog. Palmier, spuneam, pe lângă măsline. Da, sigur că da. Sunt uleiuri utilizate în industrii, da? Deci, odată cu această eră industrială, omul a fost modificat. Suntem într-atât de modificați încât astăzi nu mai știm dacă într-adevăr în noi materia și sufletul fuzionează pentru Dumnezeu. Ai afirmat mai devreme că un om care nu mai are pancreasul funcțional, de fapt, nu-l mai are pe Dumnezeu complet în el. Funcționează poate părți din om și, într-adevăr, glucoza lui sau glicemia lui este peste limitele normale, iar începe să aibă probabil diferite disfuncții, chiar și Alzheimer, care e o boală metabolică, se provoacă în 10 de ani, în 10-20 de ani, ca și cancerul. Și știm cu toții că zahărul în sânge, glicemie ridicată, diabet, în cap este Alzheimer, diabet de tip 3, în diferite părți ale corpului cauzează diferite alte disfuncții. Și în ce măsură un om care va spune sau care afirmă că el se simte sănătos, are energie, este viu și totuși știe că l-a întâlnit pe Dumnezeu, dar totuși nu mai poate să urce scările cum trebuie, nu mai are oasele bune, nu mai are mușchii buni, dar în sinea lui se simte bine, în sufletul lui este împăcat, în interiorul lui este liniște. Cam pe ce nivel se află un astfel de om? Cum stabilim acest nivel? Ai o scală? Când spui nivel, trebuie să-mi oferi un punct de referință. Pentru că sunt mulți care ajung la o vârstă înaintată și deși trupul este cocârjit de treburile vieții și nu mai are, s-a plecat, e îmbătrânit, nu mai aude, nu mai vede bine, dar se simte bine, spune că are o stare de spirit bună, este încărcat cu energia lui Dumnezeu și nu avem la ce să ne raportăm decât oameni pe care îi cunoaștem. Nu are altă soluție. În Nu ce are altă sens? soluție. Păi cam toți își doresc atunci în acele clipe să își refacă structura lui fizică ca să ducă acel suflet sau acel sine mai departe și nu prea mai reușesc. Moartea este o artă. Moarte. Moartea este o artă. Și omul, da, este de fapt șase care se privește în oglindă nouă, adică arte. În esență, da, această artă este un word, care înseamnă cuvânt. De aceea eu am călătorit prin lume și am poposit aici, la Ardeu, unde este Arda.
Adică tot ceea ce s-a dat de la artă, ca dotă, este arda. Ori aceasta este arta de a fi om. În esență, și viața și moartea sunt o artă care reprezintă cuvântul. Acest ort, care este o artă, devine ortul popii în momentul în care omul, da, își pierde viața. A dat ortul popii, adică i-a dat cuvântul. Moartea nu reprezintă altceva, acest mo de la mo artea nu reprezintă altceva decât oglinda lui om. Omul nu are altă soluție atâta timp cât i s-a dat viață, da? Decât să se bucure de această viață. Este foarte important să știi că și să înțelegi, pentru că am ajuns la jumătatea emisiunii și mă confuzezi. Pentru că eu ți-am explicat de la bun început că atât materia cât și sufletul, da, se conțin, conceptual vorbind, una pe cealaltă. Materia conține sufletul și sufletul conține materia. Oricumva, când noi discutăm despre suflet, că se simte bine în suflet, el nu este bine din punct de vedere fizic, dar se simte bine în suflet. Înseamnă că nu are altă soluție. Este nevoit. Pentru că, în esență, nimic nu poate produce mai mare bucurie decât sănătatea trupească. Ori este foarte importantă această sănătate trupească, pentru că de ea depinde capacitatea noastră cerebrală. Noi suntem ființe yin, unde G-Y-N reprezintă spirit. Yin, adică embrionul de fir necunoscut de curs. Tot ce reprezintă cursul vieții este un embrion de la Tatăl Ceresc, adică de fir necunoscut, un embrion al vieții. E acest yin, da, pe care noi îl recunoaștem ca spirit în limbaj traco-getodac, îl întâlnim, de exemplu, în gindire, adică gândire. Noi ne dumirim cu această vocală, da, de dumirire asupra gândirii, pentru că românul este construit să se dumirească. Dar, în esență, cu timp în urmă, gândirea era o gindire. De altfel și India a fost o gindia, cum am exprimat. Însă și-a pierdut cursul. Această gindire nu reprezintă altceva decât spirit, gin, și dero, dire, aceasta, dero, nu înseamnă altceva decât zero. Adică zero, care se formează din dero și hero, adică hăruitor și îndrumător, adică virtual, adică Dumnezeu. Adică unica cifră care există în univers. Te rog să mi transmiți, domnule profesor Colceag, ce am spus eu, va fi foarte trist. Unica cifră care există în univers este zero. Și această cifră, noi o denumim cifră, pentru că lucrăm cu sisteme. Această cifră, zero, care este din dero și hero, îndrumător și hăruitor, este Dumnezeu. Adică un virtual. Ori, iată, în esență, cuvântul gindire îți exprimă virtualul capacitatea, da, gin, unde este embrionul de fir, gândirea este de la Dumnezeu, embrionul de fir în cursul vieții, da, de virtual. Deci, când tu vorbești despre suflet, vorbești despre capacitatea minții tale și a fiecărei celule, pentru că fiecare celulă gândește pentru tine. Când tu simți seta, miliarde de celule simt seta pentru tine. Deci, această capacitate da, a omului de a face gindia, în citire getusa, da, se numește pentru noi suflet.
Ai afirmat mai devreme de un lucru uluitor, arta de a muri. Și băgăm de seamă că ne vedem părinții, bunicii, pe cei dragi în vârstă, că încet, încet viața dispare din ei și trupul nu mai are aceeași vitalitate și forță imensă de a face lucruri. Vreau să facem puțin lumină asupra acestei modalități de recuperare a unui bătrân de la bătrânețe. Ai avut de-a face cu așa ceva? În ce măsură un bătrân își poate Eu reface gândeam că funcțiile? este o emisiune de ideologie, da, după titlu, nici de cum una de paleopaleantropologie. Dar dacă tu dorești să mergem în această direcție, da, iată, voi face o afirmație în emisiune. În această emisiune, în această discuție cu tine, ființa umană se hrănește cu 9 tipuri de apă. Bine că sunt Aceasta doar este 9. ideea. Bine că sunt doar 9. Totul este, da, totul este de la 0 la 9, deci ființa umană se hrănește cu 9 tipuri de apă și tu cunoști 3 fără să-ți dai seama că le știi. Păi, Pentru că ceea ce uh, se denumește astăzi, de exemplu, carne, nu reprezintă altceva decât grăsime și proteină. Atenție! Carne egal grăsime 1 și proteină 2. Acea proteină nu ar fi activă decât în grăsime, iar grăsimea este apă. este uleiul plantelor. Nu, pardon. Păi Nu animalele de vorbim acolo despre mănâncă, plante, mănâncă noi vorbim despre vegetale. proteină. Noi vorbim despre proteină. Bine. Deci când vorbim despre carne, da, vorbim despre grăsime și proteină. Proteina din carne nu este activă decât în grăsime. Deci carnea este în esență, da, acea proteină pe care noi o denumim carne, este grăsime și proteină. Și această grăsime din carne este una dintre cele 9 forme ale apei. Marele joc de șah la care omul a pierdut a fost raportul incoerent, disproporțional, nebalansat între cantitatea de zahăr și cantitatea de sare. Care este imens mai mare cea de zahăr. Sigur. Deci în organismul uman, în sângele uman, există 4 grame de zahăr. Doar de 4 grame de zahăr, de glucoză, un om are nevoie pentru a trăi. Ceea ce În e același, imposibil. în același timp, în corpul uman se regăsesc, în sânge, se regăsesc 45 de grame de sare. 4 grame de zahăr și 45 grame de sare egal sănătate. Însă, Ți-ai mărit doza. prin pâinea noastră cea de toate zilele, prin implementarea unei dogme care este în esență veganismul, care nu are nicio legătură cu sănătatea, este o ideologie, prin ceea ce reprezintă dogma micului dejun, care nu a reprezentat altceva decât o afacere realizată de 2 frați de origine americană și care au descoperit fulgii de cereale și descoperind această hrană, care este constituită în proporție de 90% din zaharuri, da, au oferit-o pacienților tratați de ei într-o clinică extrem de luxuriantă,
da? Nu pentru a-i însănătoși, ci pentru a le anihila poftele trupești. Deci, în esență, micul dejun este o ideologie, este o manipulare. Nu există nicio cercetare și acesta este o afirmație pe care o realizez având la dispozițiune cercetările și expertiza unuia dintre cei mai prolifici medici din lume. Deci nu există cercetare științifică și nu există dovezi biologice prin care să se demonstreze că organismul uman, biologic vorbind, ar avea nevoie de hrană la primele ore ale dimineții. Este o inepție. La primele ore ale dimineții, ficatul este cel care produce glucoză pentru tine. În esență, ficatul produce pentru tine micul dejun. Și în În același timp, România nu se abordează un astfel de subiect. și în același timp crește dimineața, după cam o oră după ce ne Mhm. trezim, crește și cortizolul, care în principal el Mhm. este considerat programat social vorbind ca hormonul stresului, când de fapt el reglează glicemia din sânge, îl facă suprarenalele din undeva deasupra rinichilor și reglează de asemenea și reglând sângele face și gluconeogeneza, care de fapt este o nouă componentă a faptului că omul stă puțin pe repaus fără să mănânce, care duce la o reparație celulară și a reglării glicemiei din sânge. Ceea ce, din păcate, pentru că sunt foarte multe gustări peste zi sau pofte din cauza multor neajunsuri emoționale pe care oamenii le au, mai gustă una alta și această Sau gluconeogeneză de-a este mai secretă. neajunsurilor emoționale? Mulți, da, mănâncă când se simt mai singuri mai mult. Au observat și Neajunsurile asta. emoționale sunt o consecință a alimentației. Nu există emoționalitate la un leu. Poate Nu la există o... emoționalitate într-un animal care trăiește în mediul în care a fost conceput să trăiască și care se hrănește cu hrana cu care a fost conceput să se hrănească. Nu există decât instinct, decât intuiție, decât supraviețuire și acesta este normalul care trebuie să fie. Nu este normalul care este, dar este normalul care trebuie să fie. Așa ar trebui să se întâmple și cu noi, odată ce alimentația noastră se va modifica și noi vom înțelege ce reprezintă modul de viață paleochetogenic. Înțelegem ce reprezintă cetonele și descoperim tradiția noastră strămoșească, modul în care s-au hrănit abioii pe aceste pământuri, modul în care s-au hrănit tracogetodacii. Pentru că, în esență, revenind, există foarte multă paleoparantropologie tocmai în știința despre suflet și trup de la tracogetodacii. Descoperim paleoparantropologie până și în Biserica în Involuție a lui Victor Kernebach. Este foarte important să știm, să citim și să spicuim. Abioii care se regăseau în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic și care erau crescători de animale au fost considerați de rama Atlantul populație de regenerare. Pentru că Atlantida, da, până la momentul scufundării și al destrămării epocii zeilor, pentru că sunt două momente distincte, s-a sărăcit, spune profesorul Grigore Albu Greal, atât trupește cât și sufletește. Deci s-a sărăcit. În consecință, rama Atlantul a dorit să descopere o populație de regenerare, adică un ADN de regenerare. De regenerare a forțelor trupești. Și a descoperit această populație care trăia aici în patul carpilor ca în sânul lui Dumnezeu. Iată cumva că tot ceea ce exprimă știința despre suflet și trup a geniului Graal
reprezintă de asemenea cunoașterea conceptului de apă și metal. În esență, întreaga cunoaștere, chimia, alchimia, alfizica, genetica, se bazează pe aceste două concepte simpliste, banale pentru noi, apă și metal. Noi, în esență, suntem romin, adică min ereu, iar construcția, da, românului, da, modul în care românul a fost construit, da, se descoperă în numele său. Pentru că min înseamnă minereu, iar ro înseamnă roca. Adică minereul a adăpostit în rocă. De aceea vorbim despre sare, care este una dintre cele 9 forme ale apei, ca fiind piatra de temelie a biologiei umane. Gabriela, permite-mi, te rog, să fac pentru oamenii care descoperă cunoașterea și cercetările tale și cum dezgrob din această frumoasă țară pe care noi o deținem, pe pământurile ei suntem Comorile, să pun site-ul tău aici pentru doritorii care vor să vadă mai mult din videourile tale, Apusenii de poveste. Poza de copertă o vedeți că este foarte prietenoasă, Gabriela împreună cu natura și cu două capre foarte mâncăcioase de mere. Și de asemenea aici o să găsiți mai multe clipuri pe care le puteți parcurge. Vă las pe voi să descoperiți mai multe. Așa găsiți numele canalului, vă las și linkul aici în YouTube. Gabriela, te rog frumos, ai povestit și n-am terminat cu acest lucru, deși era un interes pentru toți, cred. Ai spus că moartea este o artă și după aia ai făcut comparația cu 6 în oglindă cu 9, om cu mo și ai rămas acolo pentru ceea ce noi ne așteptam să fie pregătirea aceasta, pentru că foarte mulți oameni când ajung la acea etate și sunt chinuiți de lipsa de energie celulară, ce speranțe mai au ei să ducă omul în moarte? Cum vezi tu acest proces conceptual pentru noi? Este în esență o degenerare. Deci omul care ajunge în pragul senectuții, omul îmbătrânit, omul care are speranță, trebuie să avem capacitatea și puterea să lăsăm locul celorlalți. În esență, omul este constituit astfel, însă el, pierzând contactul și conexiunea cu natura, pur și simplu i-a încălcat legile. Și odată cu încălcarea legilor, evident, a fost expulzat din sânul lui Dumnezeu. Însă știi foarte bine că după împerechiere, după ce masculul își lasă sămânța și femela dă naștere copiilor, am spus femela, femeia, știi foarte bine că natura astfel a dictat încât masculul este eliminat. Pentru că el trebuie să lase locul liber. Și acel loc se referă la hrană. Bărbatul consumă, da, prin această împerechiere și prin dăruirea, da, a tot ce este mai bun din ceea ce este el pentru progenituri, misiunea lui s-a încheiat. Și trebuie să lase locul, să lase hrana, pentru ca mama și pruncii să aibă destul. Acum, dacă am trăi în mediu și mediul ar fi cu adevărat remediu pentru noi și am observat aceste legi Bela Gines care
în primul și în primul rând, ne conduc la vileguire și ne dau un vileag. Și pur și simplu noi avem prin această sintagmă care este hilară, da? Dar pe care noi am pierdut-o ca sens primordial. Se numește belire. Deci belagus, belagines. Adică descoperire, tot ce se poate descoperi, strat după strat, până la miez, până la esență, și această esență, cu siguranță, este una divină. Dacă am avea această capacitate de a ne întoarce către natură, către mediu și am respecta cu adevărat, am trăit în conformitate cu aceste legi Belagines, am înțelege natura noastră umană, am înțelege natura animalelor, am înțelege modul în care acest sistem pe care noi îl denumim viață este construit pentru noi, am înțelege modul în care ar trebui să ne raportăm la ceea ce există aici. Omul este extrem de egoist. El poate călca în orice moment pe un fir de iarbă. Și acum eu te întreb, acel fir de iarbă, ce speranță a avut? Da? Deci, cumva în natură, da, totul moare pentru ca totul să trăiască și totul se naște și moare pentru a se renaște. Deci, cumva este un circuit, este un proces, nimic nu este separat în natură. Materia și sufletul în natură nu sunt separate. Acolo unde vezi un fir de iarbă, acolo se află și materia și sufletul. Și acolo este Dumnezeu. Acolo unde vezi o piatră, acolo este și materia și sufletul. În piatră, cu siguranță, nu există ideologie și dogmă. Și odată cu aceste înțelesuri, omul se bucură de ceea ce reprezintă viața și învață să se bucure de ceea ce lasă în urma lui și, evident, să se bucure pentru cei care vor avea parcursul lor. Asta e deja înțelepciune dusă la extremă sau, de fapt, omul care a ascultat ceea ce ai spus acum cu adevărat poate să nu mai caute nimic în viață decât să se gândească la ce ai spus. M-am apropiat de o doamnă undeva într-o pădure la marginea unui oraș, culegea cătină și am vorbit vreo oră cu ea, era în vârstă, nu știam câți ani are, băneam că are vreo 70. Și spre sfârșitul discuției îmi spune că are 92, prin ce lucruri a trecut ca să ajungă la această vârstă. M-am urcat în mașină să plec și vine în grabă la mine și că Alexandru, dă geamul jos să spun ceva. Dau geamul jos, mă uit la ea, părea așa, o bucurie apăruse în ea și nu știam de unde. Și îmi spune Alexandru, Dumnezeu ne-a dat viață, dar El nu ne-o ia niciodată. Noi înșine ne luăm într-una prin toate acțiunile pe care le facem zilnic, deteriorând acest minunat corp care noi îl avem, că în el locuiește și locuim împreună cu sufletul nostru. Și pe aia a plecat, n-am mai zis nimic. Și este în relație foarte strâns cu ceea ce tu ai spus acum de această degradare pe care noi o facem prin gesturile automatizate și neraționalizate, neconștientizate, distrugând, introducând, cum ai spus și tu, mai mult zahăr decât sare și ne lăsând aceste funcții esențiale pentru corp să-și arate în suflețirea pe care ele o au. Și acum vroiam să îți propun, pentru că foarte mulți oameni se confruntă cu această educație dogmatică și religioasă pe care o au din diverse structuri sociale unde locuiește fiecare, pe tot mapamondul. Ei speră că cineva o să-i salveze și că Dumnezeu le ia și le dă boala, că Dumnezeu le pune în minte să facă una sau alta ca să învețe ceva, că tot timpul Dumnezeu e acolo, Dumnezeu face una și alta.
Și trăiesc cu speranța aceasta că doar El mijlocește și noi ori ne sănătoșim, ori ne îmbolnăvim, ori murim. Adică nu suntem decât niște marionete ale Lui. Și într-un final, ce rămâne din astfel de om? Cum trăiește el? Este extrem de impersonală această întrebare, pentru că vorbești de un om despre care, dacă te-ai fi referit la tine și altfel aș fi simțit vocalele și consoanele din ceea ce ai fi exprimat tu. Pentru că maladia unui om se poate citi din vocale și consoane, din modul în care le pronunță și de modul în care le imprimă. Pe mine, Aceste vocale și consoane se exprimă din pancreasul tău, din rinichii tăi, din ochii tăi, din sistemul tău limfatic, Gabriela, din toate creiere. mă interesează pentru frații și surorile mele și ale tale această situație, cum ei lucrează zicând că tot timpul Dumnezeu îi face și Dumnezeu îi dă și Dumnezeu îi ia și El nu este decât Foarte bine pentru ei. Este foarte bine pentru ei. Noi toți suntem diferiți. Eu nu pot oferi o soluție. un concept, o propunere, o idee pe care tu o ai și o vezi și o trăiești în tine. Dacă e cu putință și cu permisiunea să întrebăm așa ceva, pentru că sunt lucruri poate mai intime sau mai personale și Care este întrebarea? Tu știi care este întrebarea? eu știu care este întrebarea și întrebarea este acești oameni care sunt lângă noi constant, Nu, adresează doar întrebarea, fără această explicațiune. ce șanse are un om să-și descopere lumea lui îndumnezeitoare când el Mhm. tot timpul afirmă că altcineva din afară îi dă, îi pune sau îi ia? Niciuna. Este foarte interesant. Întrebarea singură devine într-adevăr interesantă, fără această explicațiune. Dacă dorește să îți spun o poveste, atunci îți spun o poveste și creăm și noi o speranță cum creează religiile. Omul trebuie să-și recapete puterea. Pentru că dacă le oferim speranțe, asta înseamnă că pur și simplu suntem la o întâlnire politică. Iar ceea ce am exprimat eu în această seară nu are absolut nicio legătură cu politica. Politica, medicina, educația sunt dogme, da? Sunt autorități. Ori omul este la capăt. El trebuie să devină propriul său medic, propriul său profesor, propriul său guru și propria sa autoritate. Exemplul pe care eu îl ofer este de autosustenabilitate. România, în momentul de față, nu mai are nevoie de președinți. România se poate salva omul, pentru că România este omul. România se poate salva, omul se poate salva doar dacă, prin această inteligență volitivă, pur și simplu, conștientizează libera acțiune, nu liberul arbitru. Cu liberul arbitru a acceptat tratamentul medicamentos, cu liberul arbitru a votat acum 4 ani, cu liberul arbitru a crezut în dogmă. Ori liberul arbitru este un concept satanist. Libera acțiune, libera decizie este de la Dumnezeu. Pentru că în momentul în care tu
ai decis, ai acționat, atunci acțiunea respectivă are o consecință, are un rezultat, iar rezultatul respectiv este pentru că există un scop. Ori omul de astăzi este lipsit de scop. Omul este prins în această vâltoare. Nu are astăzi nicio importanță pentru un om bolnav, pentru un om care nu se simte bine, cine va câștiga alegerile în România. Nu are astăzi nicio importanță pentru un om bolnav, pentru un om sărac, pentru un om împovărat de greutăți, ce s-a întâmplat cu descoperirea X, ce s-a întâmplat cu Elon Musk. Nu are absolut nicio importanță. El conștientizează astăzi, când e bolnav sau când are probleme, că și-a pierdut timp, energie, vitalitate pentru aspecte care nu privesc direct omul. Nu este despre noi. Nu vreau să merg într-o direcție. Pentru că nu vreau să fie nicio emisiune de paleoparantropologie, dar nu vreau să fie nicio emisiune politică. Dar exemplul este foarte bun. Însă noi suntem aici ca să scoatem la suprafață ceea ce am Răspund experimentat. imediat la întrebare, dacă îmi permiți. Da, te Ce rog. speranță mai are? Speranța lui sunt copiii lui. Și mediul pe care l-a creat pentru pruncii săi. Speranța unui astfel de om sunt pruncii săi și moștenirea, legacy, ceea ce le-a oferit. Asta este singura speranță. Nu știu la ce fel de speranță te referi tu. Trebuie să știi să dai drumul la viață. Și să lași, da, ca această viață să fie trăită și de alții și de aceste resurse să se bucure și alții. Te-ai aprins Știu dacă foarte am mult. răspuns la întrebare. Te-ai aprins foarte mult, într-un sens benefic pentru toți. Și se vede că ai intrat în zona aceea ta în care iese leoaica la suprafață și face legea în junglă. Nu știu dacă despre lege este vorba. Și nu știu dacă se mai poate denumi junglă. Oarecum, pentru cei de la Nu mai oraș, avem. Nici junglă nu mai avem. Nu. Nu poate exista junglă între betoane. Nu. În primul și în primul rând, România are nevoie de oameni care să conștientizeze că odată ce aceste pământuri nu vor fi lucrate, odată ce aceste meleaguri nu vor fi împânzite cu turme de oi, de capre, de vaci, odată ce nu vom fi producători de hrană, noi nu ne vom recăpăta harul pe care l-am pierdut. Eu astăzi nu îmi pot pune viața, sănătatea, credința mea și viitorul meu în mâinile nimănui. Pentru că astăzi, noi ca români, suntem la finele, la capătul probării cuvântului. Ori la acest capăt, noi toți suntem mincinoși. Minciuna este harul românului de astăzi. Altădată se numea tradare și tot ce a fost târa, catera și pământuri, meleaguri strămoșești, s-au dat în tradare și am dat toată dota. Aur, tezaur, da? Tot s-a numit trădare altădată, astăzi se numește minciună. Dar din câte observi între minciună și minune, nu este mare diferență. Cele două concepte sunt constituite, da, din aceeași rădăcină min, care înseamnă ro-min. Rominul este și minciuna, dar și minunea. Însă este într-atât de subtilă diferența dintre cele două concepte, încât astăzi minciuna pare minune, iar minunea
este considerată minciună. Min în limbaj traco-getodac înseamnă eu. Tot ce s-a creat ca prunci, continuitate, de la atlanți, ultimele rămășițe genetice atlante suntem noi. De aceea, vânătoarea a început până la momentul în care, cu adevărat, acest spațiu, acest neam, această cultură și această țară va pieri de pe fața pământului. Însă noi nu mai avem puterea, pentru că noi ne gândim, având 90 de ani, cum să facem să trăim mai mult. Este timp de pace, ne permitem, avem hrană. România moare de foame. Este adevărat că există hrană. Există mult plastic. Românul se poate hrăni cu plastic. Este într-adevăr, dar nu este har în hrana respectivă. Ori primul lucru pe care trebuie să-l întreprindem de mâine este să arăm ogorul. Și din momentul în care devenim toți, da, țărani, pentru că altfel nu există țară. Adică noi suntem țărani și dumneavoastră sunteți orășeni, da? Dar noi purtăm numele țării noastre. Dar voi? Deci toți devenim țărani pentru că prin noi există țara. Și în momentul în care noi arăm ogorul, de fapt conservăm acest trezor de încreiere și ne redescoperim această capacitate extrasenzorială pe care o deținem în cele mai adâncuri, cele mai profunde adâncuri ale noastre. Și ne recuperăm, bineînțeles, istoria de la Atlantida. Noi nu suntem tracogetodaci. Dacă am fi tracogetodaci, atunci, cu adevărat, am avea de pierdut. Ne-am dizolva. Noi nu suntem tracogetodaci. Și vom descoperi în timp că, de fapt și de drept, aceste popoare nu au existat așa cum am fost noi învățați. De exemplu, la 5041 înainte de Hristos, în peștera Ialomicioarei, se organizează lucrarea intitulată Tracia Geti Chrysocoma Setorama Gutanițiat Mesia, care, mai pe românește, înseamnă simplu dare de seamă tracică de la rama gutanul văzut Mesia. Cine este acest gutan? Gutanul este însuși Iisus Hristos, care se dovedește astfel ca urmaș din citirea Getia. El are calitate de Hristot, adică tot, înscris, prin ceea ce în scrot, adică în scrotul tatălui său, era un itut, adică o tută, adică o persoană pasivă, o sămânță pasivă. Ca să devină Iisus Hristos, se aplică hașurile înălțării de tip hoher și noi am rămas cu acest gust. De la ler, ho, hen, soler. Însă noi nu ne cunoaștem istoria și nu înțelegem numele noastre. Deci, se aplică hașurile înălțării de tip hoher în limba germană și urmașul de înălțare huch, aplicat conceptului itut, adică Isus, dă numele cunoscut de ithu-th, adică th formează s și obținem Isus. Aceeași valoare de H, care, atenție, este hidrogen. Aceste două molecule de hidrogen care se găsesc în numele lui Isus Hristos, pentru că un TH egal S. Deci I, TH, U, TH. Se aplică sintagmei Hritot și se obține Hristos. Acesta era gutanul și acesta era Isus Hristos cel adevărat. Însă atenție! Nouă ni s-a furat limbajul, s-a ocultat. Inițial s-a acultat cu acul pe răboș, da?
Și cu acest ac, din acest ac cu care noi am scris pe răboj, da? Toată experiența noastră concret senzorială, din acest ac ne-a mai rămas aconul, din care noi am făcut iconul, adică icoana. Și e tot ce ne-a rămas. Da? Deci, s-a acultat. Bineînțeles că furându-ne vocale și consoane, da? Furându-ne, de exemplu, această, prin legile gramaticii, da? Și prin lingvistică, prin fonetică și ortoepie și așa mai departe, gramatici pe care eu niciodată nu le-am înțeles. Bine, dar eu am știut să fac scandaluri constructive prin universitățile prin care am învățat. Nu știam de ce mă cert cu ei. Am avut acest privilegiu de a primi în dar învățăturile profesorului Grigore Albu Gral și atunci am înțeles ce s-a întâmplat cu mine și de ce nu am reușit niciodată să mă pliez, da, pe această gramatică care nu reprezintă altceva decât logocid, adică uciderea logosului. Deci, acest Y ne-a fost furat, fapt pentru care Iisusul nostru nu este un Iisus de la Tatăl Ceresc. Este un Iisus dintr-o femeie, da? Dar nu are sămânța Tatălui Ceresc, adică a lui Dumnezeu. Pentru că acest Y, această vocală, reprezintă Tatăl Ceresc. Se spune fir necunoscut. Tată în cer și mamă pe pământ. Și dacă am fi avut timpul necesar, dar probabil că în altă emisiune am fi vorbit despre Prometai, adică un promis oarecare, pe care noi îl cunoaștem sub denumirea de Prometeu. Și despre Desgurgos, da? Adică Sfântul Gheorghe, cum se numea pe numele lui adevărat, da? Unul era cu tată în cer și mamă pe pământ și celălalt cu mamă în cer și tată pe pământ. Deci iată cumva că prin limbaj noi descoperim această istorie și o descoperim târziu. E târziu pentru noi, pentru că suntem într-atât de programați, într-atât de implementați, încât cine privește emisiunea de astăzi și cine se uită la braniște, are senzația că e dusă cu pluta, nu? Pentru că nu corespunde, nu se pliază pe nimic din ceea ce el a fost implementat. Dimpotrivă, avem un spectator care mai vine și în alte emisiuni, care acum te-a descoperit și a dat subscribe. Dacă avem un spectator, este Nu, un spectator. avem unul care, să spune, este mai hărăzit puțin, pentru că au fost lucruri pe care el le-a spus în timp ce tu le vorbeai, înainte să le spui tu, el le scria și după aia tu le-ai spus. Și a fost o rezonanță de câteva fraze care au fost într-o sincronicitate foarte, foarte puternică. Așa că sunt oameni care adică accesează zona aceasta și atunci o să primească ce le trebuie. Și pentru a încheia într-o notă de minune, da? Pentru a susține cu adevărat toate aceste adevăruri pe care, după aproximativ 30 de ani de muncă, ni le-a oferit în dar, cu har, profesorul Grigore Albu Gral, atunci voi cita din unul dintre cursurile sale. Iată ce scrie profesorul. Vorbește despre Iisus Hristos cel adevărat, atestat prin această sintagmă în Traca Geti Chrysocoma Setorama Siat Gutan Mesia. Vorbește despre Gutan, adică Iisus Hristos cel adevărat. El este notificat ca atare în hârst, pentru că asta înseamnă hârtie, înseamnă Hristos. Adică cu sensul de materie cenușie, cu sensul de înscrisuri sau NLP-uri. Asta înseamnă Iisus Hristos. Hârste, da? Hârtie. Hârtia pe care s-au realizat înscrisurile, adică toată memoria codurilor neurolingvistice. Deci, el este notificat ca atare în hârst de Biblica Ebris,
document care se află în același loc cu hărțile Atlantidei și celelalte hărți ale vremii și alte documente ale creației încă de la 5041 înainte de Hristos și înainte de a exista ca atare statul evreu. Nu înseamnă că nu exista poporul evreu. Dar toată această cunoaștere despre Iisus Hristos, hărțile Atlantidei, toate hărțile vremii, documente ale creației, tot ceea ce reprezintă codurile Creas, existau de la 5041 în peștera Ialomicioarei, înainte de a exista ca atare statul evreu. De aceea, povestea aceasta cu Iisusul Hristos, cu Dumnezeul care aparține unui popor și nu aparține altui popor și toată această poveste poate fi contracarată, însă este nevoie, este necesar să ne învățăm, să ne redescoperim istoria care trebuie să fie, nu istoria care este. Istoria care este ne poziționează la anul 102, da? Și aici rămânem. Noi nu avem trecut, nu avem origini, nu avem nimic, documente. Dar acest geniu extraordinar, da? Este tot ce a rămas pentru noi. Este singurul om care mai poate, prin tot ceea ce a lăsat cu har, să mai susțină, într-un fel sau altul, înțelegi ce vreau să spun, poporul român. Ai afirmat, cred că fără să vrei, faptul că ai anumite percepții în vis cu mesajele lui. În continuare, aduci la suprafață din ceea ce îți transmite? Dacă aș face afirmații de genul, atunci aș depăși o limită pe care eu mi-am impus-o. Okay. Și ar însemna că aș face parte dintr-o categorie denumită astăzi spiritualiști, care sunt, din păcate, denumiți a patra generație de sataniști. Și nu este interesul meu. Și de către domnul Graal. Însă, și nu numai. Însă, în momentul în care eu mă voi hotărâ să ofer o explicațiune în acest sens, eu voi veni cu dovezile necesare, dar știi foarte bine că această capacitate, această transă îmi oferă posibilitatea de a scrie un cuvânt care este mai puțin lumesc și mai mult dumnezeiesc. De altfel, știi că există în mine această capacitate. Spuneam că încheiem într-o notă. De minune. Da, încheiem într-o notă, da, tot din profesor Grigore Albu Graal. Citez: de aici trebuie să mai înțelegem niște lucruri, spune profesorul, că neamul vine de la numele pe care ți l-a dat Dumnezeu. Nin, nomos, nume, neam în conceptul de cuprindere. De aici trebuie să înțelegem că numele de popor este cel care urmărește un program al marelui preot devenit zeu. De aici trebuie să înțelegem că numele de națiune este o înfiruire necunoscut întemeiată prin prima născătoare de neam. Ei, sub această formă se dezvoltă în timpul metariferului Tracia, care este axa lumii. Tracia nu este un imperiu lumesc, așa cum în răsărit am întâlnit Imperiul Persan, Asiro-Babilonian, sau așa cum în Europa am întâlnit Grecia sau Roma. Tracia este o Ahaia, prima formă de manifestare a materiei vii, dobândită de la activarea energetică în materie. Ahaia naște Acaia, înfigerea.
Din Ahaia și Acaia se obține Achaia, forma de trecere la însuflețire și în sfârșit Acaia, scrisă cu capa, însuflețirea propriu-zisă. Și un asemenea triunghi are sensul de acest viu material și se folosește în pătratele date românității pentru a descoperi mesajele fundamentale care stau la baza numelui de român ca dumirire asupra eului min adăpostitor. În esență, Tracia este axis mundi, iar Dacia este un braț din această axă. Dar vom vorbi la momentul potrivit. Cine suntem noi cu adevărat? Axis Mundi, axa Pământului. Da. Și există, bineînțeles, dovezi în acest sens, pentru că profesorul Grigore Albu Gral a cercetat, a studiat, este tălmăcitor, a fost tălmăcitor de rune și este redescoperitorul sermoterapiei, care altădată s-a denumit Gagiomaghie sau știința despre suflet și trup de la Tracogetodaci. Dragi El prieteni, este, el este Dumnezeul meu, da? ți-a revelat foarte multe pentru că l-ai căutat și știu că ai Eu cercetat nu foarte l-am mult din... căutat, el a venit. Eu, El a eu nu am venit. căutat nimic, așa cum l-am căutat nici pe Moșion. El a venit. Tot ceea ce am este pentru că a venit. Și știi că la un anumit moment am fost implementați, de altfel tot timpul, dar la un anumit moment am fost implementați cu spiritualitate și citând din școala iluminării a prea frumoasei Gisei Knight, uh, o sintagmă care efectiv a făcut furori în spațiul spiritualicesc românesc, în spațiul ezoteric, da? Cu toți acești exoderi, da? Care au făcut exod și au cules ce au putut de prin Indii, dar fără gindii. La un moment dat, o sintagmă extraordinară, da? Un concept bine creionat, da? Pentru că aparența este totul, da? Acum. Da, asta este minciuna, deci aparența. Contează mult mai mult decât esența pentru noi în acest moment și la un anumit moment această sintagmă a devenit virală de genul când studentul este pregătit, da, atunci apare și profesorul. Ei, îți dai seama că dacă ar fi să ne ghidăm după această sintagmă, da, ar însemna că, într-adevăr, eu sunt acum un channeling, da? Dacă e să ne ghidăm după această sintagmă, și cel mai prolific din România. Bine, nu sunt recunoscută, adică colegii mei, da, sunt pur și simplu, da, deci gata de atac în orice moment, pentru că eu lansez concept după concept, ei n-au auzit și nu știu să copie tot, să copie doar jumătate, o să întreabă despre ce este vorba, cine este și așa mai departe. Este o întreagă degringoladă. Ideea este în felul următor. Acest concept, cum că maestrul vine atunci când studentul este pregătit, este una dintre frumoasele inepții care sunt servite erbivorilor în școala iluminării. Acolo, în școala iluminării, descoperim cunoaștere deosebită la Gisei Knight. Însă nu totul este pentru erbivori. Pentru că, da, există o grupare, da, de mutanți, se numesc, pe care Gisei Knight îi recunoaște, da, și despre care vorbește ca fiind oameni proveniți direct din vid, care au acces la virtual fără intermediari. Ei, această idee de învățăcel pregătit, profesor apare, da, este o minciună. Pentru că toată lumea e pregătită. Cine nu și-ar dori, mai ales în această epocă? Păi una să-și Toată dorească, lumea una să fie capabil. oamenii sunt capabili.
Oamenii sunt ascultători, oamenii învață. Să știi că oamenii consumă apă în România. Omul este îndemnat să consume apă, dar să consume apă, dar să știi că omul consumă apă în România. Deci nu despre asta este vorba. Omul este ascultător, este îngăduitor, depune efort, învață. Sunt oameni excepționali în România, absolut excepționali. Și cu toate acestea, nu vine nimeni. Despre ce e vorba? Omul nu este pregătit. Omul stă și se întreabă, Domne, ce se întâmplă cu mine? Am depus atâtea eforturi, dar nu vine nimeni. Mai descuie ușa, mai privește afară, a venit cineva, mi-a lăsat ceva. Nimic. Care e povestea? Povestea este că îți conduci viața după aceste sintagme, da? Dacă românul nu vrea să-l asculte pe profesor Grigore Albu Gral și îl ascultă pe Sadhguru, și dacă una dintre aceste ideologii pe care le prezintă Sadhguru nu se îndeplinesc, da? Cum explicam într-o emisiune anterioară, că în esență pentru noi, ca popor, în limbajul nostru, în codul nostru neurolingvistic, pentru că nu putem să aducem cultură din alte popoare și spiritualitate din alte popoare, pentru că nu funcționează pentru noi. De exemplu, pentru poporul român, a-ți arde karma înseamnă a-ți da foc la trup. Pentru că asta înseamnă karma. Adică înseamnă maul, adică materia, de la însuflețitoarea ca. Deci cumva, românul, pentru că nu-și cunoaște limba, da, a copiat și nu funcționează. Omul nu reușește, omul din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, care tot încearcă să-și ardă karma prin tehnicile indiene sau știu eu ce alte tehnici, nu reușește. Așa și cu învățătorul. Nu trebuie să mai aștepți nimic. Trebuie să devii propriul tău profesor. Nu trebuie să aștepți pe nimeni. Da? Deci, moartea nu trebuie să te ia niciodată prin surprindere. Știi ce s-a întâmplat Trebuie să alegi să mori tu, sigur. Deci, trebuie să știi, să ai o relație cu această moarte, cu această artă. Știi foarte bine că în tot momentul calul năzdrăvan îl tot întreba pe făt frumos. Cum vrei să te duc? Ca gândul sau ca vântul? Ca vântul sau ca gândul? Și făt frumos ce-a ales? A ales cuvântul. Aceasta este esența basmului românesc. Și cuvântul este moștenirea noastră. De fapt, umanitatea s-a înromânit. Codul neurolingvistic al limbii rominului este codul de bază de la zeița Lato, noi astăzi denumind latină, a întregii umanități. Vreau să-ți mărturisesc faptul că în ultimul timp, adică sunt câteva surse care afirmă acest lucru pe care l-ai spus tu acum cu privire la acest axis mundi a României. Chiar dacă pare pentru mulți o absurditate, o utopie ca România să aibă un asemenea trecut și un asemenea prezent și un viitor care depinde de noi acum, e din ce în ce mai viu. Eu personal nu înțeleg de unde vin toate aceste surse și de ce nu am atâta, să spun, bogăție a acestei cunoașteri românești, dar auzindu-le de la oameni care din ce în ce mai mult le trăiesc, le simt și le știu, cum tu ai spus și ai verificat din foarte multe surse, mai ales de la Grigore Albu Gral, un profesor desăvârșit în tainele acestea ale tălmăcirii, pe semne că ne așteaptă, dacă punem bazele și coloanele veșniciei, eternității pe pământ în România, să reușim să ținem țara asta întru totul vie. Și cum ai spus și tu, să o perpetuăm la loc sau să o regenerăm, cum au făcut și traci în trecut, până la acel nivel unde omul rămânea în instinctualitatea dumnezeiască pe care el o avea înăuntru.
Și pentru a... Viitorul președinte ar trebui să fie un președinte care să garanteze în primul rând mediul și educația. Păi trebuie să Deci dărâme tot sistemul avem pentru asta. nevoie, da, deci un așa numit președinte. Deși știi foarte bine că poporul român a supraviețuit și a păstrat acest melegar neavând președinți, ci pur și simplu sfaturi ale bătrânilor. Într-adevăr. Da? Există o legendă aici pe care și eu am descoperit-o de la Tanti Maria despre Horea și despre sfatul bătrânilor și cum acest sfat al bătrânilor avea o logică. Totul se crea într-o geometrie. Ce, omul nu avea stăpân. Aceste legi Belagines, pe care noi nu le mai cunoaștem, și această nouă politică sau zun politichie, cum spune Platon, tot ceea ce a reprezentat modernizarea, pentru că, iată, moartea este în modernizare și democrația. Sunt morți. Aceasta este arta. Și, într-adevăr, se moare îmbrăcat în haine de firmă, nu? Nu este o artă. Până la urmă, democrație și această modernizare nu sunt arte. Da. Deci, în esență, avem nevoie de oameni, de conducători, care înainte sau în timp ce sunt conducători să fie învățăcei și să aibă conștiința de a învăța de la cei care au fost aleși, să știe. Dragi prieteni, vreau să vă anunț că Gabriela va avea în următoarele 2 duminici, respectiv pe 13 octombrie, un workshop. Va fi Este un un curs din curs cadrul Academy 2024. care este Care public pe Facebook la tine, va fi da, anunțul, cum se pot înscrie oamenii, da? este sigur că da, anunțul este acolo. În 13 octombrie voi vorbi despre însănătoșirea verbului prin limbajul tracogeto-dac. De altfel, vom continua această discuție pe care am început-o cu tine. Și va fi între orele 9 și 14, plus pe 20 octombrie va fi un alt colocviu al aleșilor despre istoria Atlantidei și de la Gondwana la țara Valahiei, care va fi după amiază de la ora 16 până la 20. La fel găsiți 21. La fel găsiți pe Facebook la Gabriela Braniște detalii de înscriere și cum puteți participa. Gabriela, vreau să mai fac o mărturisire pentru că ai atins acest punct. Până acum eu n-am întâlnit oameni care să fie avut printre care ești și tu, o alimentație echilibrată, naturală, într-un mediu natural și să aibă disfuncții spirituale sau comportamentale sau nu am întâlnit. Am întâlnit oameni care într-adevăr își păstrează bunul simț față de ei înșiși și își prețuiesc foarte mult traiul și viața și corpul și sufletul și fac acte zilnice pentru susținerea lor, trăind într-un mediu sau căutând cât de des pot ei mediul acesta al naturii și rumegând de acolo tot ce se poate și înțelegând și privind și observând legile. Și într-adevăr în ei apare o duhovnicire, o putere dată și hărăzită să aibă un alt sens de funcționare, un alt mod prin care operează, un alt modus operandi. Și sunt oameni complet diferiți, cum de altfel ești și tu. Și de asta aș vrea să mărturisesc faptul că într-adevăr este o altă sursă verificabilă și de către mine și sper că au făcut-o și alții, prin care, așa cum Gabriela Braniște trăiește într-un mediu
puternic, unde stă pe o masă de cupru și de fier, un pământ al apusenilor foarte rar pe această planetă sau chiar de nemai întâlnit. Ați putea chiar la anul să o vizitați, o să fac mai multe tabere începând cu luna mai 2025 și acolo puteți să vedeți acest mic colț de rai unde într-adevăr aveți șansa să tălmăciți, dacă vreți, din traiul nostru împreună cu oameni simpli care trăiesc într-un mediu curat, cum este și Gabriela Branș. Deci pentru asta eu vă invit să verificați aceste lucruri și să ne spuneți după care sunt direcțiile în viață, ce schimbări ați făcut, că acolo unde sunt mai mulți, puterea e mai mare. Gabriela, din nou ai fost la cote alarmante, chiar vulcanice pe alocuri, cum se spune la meteo, și ne-ai dat aceste daruri pe care tu le... V-am dat în clocot. Da. Însă a fost binecuvântătoare pentru foarte mulți oameni, cât și pentru mine această emisiune și mai departe să pui acest har în folosul umanității și nu doar al umanității actuale românești și nu doar a România, cât și generațiilor care vin după prin a face poate și pentru tineri ceva constructiv, că și ei se află într-un impas, că nu mai găsesc exemple vii decât pe internet și de acolo nu înțeleg nimica. Dar poate pentru tineri s-ar putea dezvolta un proiect poate național, vorbim la Ministerul Educației să vedem ce situații pot deveni reale acolo. O, piedici, foarte multe piedici. Însă, da, oamenii care vin către mine nu vin pentru înduhovnicire, cum prea bine te-ai exprimat, pentru înduhovnicire probabil că vor veni la tine, pentru că tu porți sutană, am văzut. La mine vor veni pentru a se reconstrui și pentru a se crea războinici. În armata Apocalipsei și armata Apocalipsei nu se va crea din duhovnici, ci din războinici. Și acesta este harul meu. Au fost și unii care cu patrafirul au mai binecuvântat. Se prea poate. Categoric, categoric. Da, Însă această combinație între patrafir și ananas plin de oxalați, la un anumit moment devine fatală. Eu, eu sunt o structură care atunci când a pășit pentru prima dată în Carpatul Românesc, în această zonă sacră a Sarmii Segetuzei, am ales, deci piciorul meu a ales direcția Blidaru. Eu nu am dorit, nu am simțit să merg la Fetele Albe. Deci, în esență, eu sunt o luptătoare și aceasta este esența mea. Uh, Aceasta este amintirea mea, aceasta este memoria mea. Uh, Sunt construită în acest sens și sunt destinată să construiesc la rândul meu oameni războinici, da, luptători, da, pentru astfel de momente istorice. bag de seamă că ți-a plăcut Tolstoi cu Război și Pace, pentru că și prin pace și prin război iese omul la suprafață din el însuși. Ceva se naște sau se renaște în el ca duh Da, îndumnezeit. rog, nu mă provoca cu această literatură, da, pe care am citit-o de copil, fiind o moștenire de la mama mea, doamna secretară. Dar dacă dorești să marșăm într-o astfel de direcție, atunci te invit la o abordare cu adevărat serioasă, care presupune o muncă susținută și analiza a ceea ce reprezintă biserica în involuția lui Victor Kernebach, una dintre cele mai prolifice lucrări din spațiul Rominului și unul dintre cei mai prolifici oameni de cultură, care însă nu a fost citit, nu a fost studiat și care ne va oferi
o imagine pe care ar fi trebuit să o avem de mult, a ceea ce reprezintă omul, materia, sufletul, fuziunea și Dumnezeu. Ce frumos e schimbat acum la sfârșit tonul. A fost foarte puternic. Am avut profesor bun la Conservatorul Național de Artă și Meserii în Paris. Eu chiar am dat. Gabriela, Mulțumesc pentru această posibilitate de a exprima oamenilor din genul profesorului Grigore Albu Gral și din și, verificările tale. și din gândurile mele, da, și cu siguranță ne vom revedea să continuăm această discuție care a început să devină interesantă. Păi marșul a început și o să mărșăluim mai departe întru totul în folosul câștigului și al beneficiilor și pentru asta mergem la luptă. Mulțumesc! Pe curând! Mulțumim, dragi prieteni! Gabriela Branești o găsiți în Apuțene de Poveste pe YouTube și de asemenea pe 13 și 20 octombrie aveți pe Facebook clasele sale online și le puteți gestiona de acolo după ce vedeți ce noutăți va aduce Gabriela. Dragi prieteni, mulțumim, Gabriela. S-au petrecut aproape 2 ore de marș, dar mai departe, cum ne-am înhămat la drum, mergem mai departe. Mulțumim, prieteni, mulțumim, Gabriela Branești, pentru darul și harul tău și suntem recunoscători cu toții pentru ceea ce muncești întru totul și înăuntru tău și în afara ta cu ogorul pe care îl ai în jurul casei și cu animalele pe care le deții, să fii un exemplu pentru această prea frumoasă și prea iubită patrie în care ne-am născut și să o cinstim cum se cuvine întru totul cu toții. Mulțumim, prieteni! La revedere! La revedere! Mm.